Frumoși mei pești, ce faceți, dragilor? Am ajuns în sfârșit și la voi. Bine, ne revedem. Astăzi vom face etalarea bonus pentru luna ianuarie sau ce a mai rămas din această lună. Da, mi-am dat și eu voie să umblu hai-hoi, să petrec mai mult timp alături de familia mea cu ocazia sărbătorilor de iarnă, însă m-am întors cu chef de treabă să vedem care sunt mesajele în plus pe care trebuie să le mai auziți de la aceste minunate cărți de oracol. Înainte să trecem la treabă, vreau să vă doresc un an nou minunat, să putem trece cu bine fiecare dintre noi peste toate hopurile cu care, sau încercările, sau evenimentele care vor veni în viața noastră, pentru că vor fi multe. E un nou an, un nou început, vă părăsește Saturn și Neptun, așa că fiecare dintre noi începem cu evenimente noi. Avem oportunitate, primul mesaj pentru voi, repetiție, wow, și respect, ok. La capătul cărților avem cuvântul a primi. Poate că ce vor să ne transmită aceste cărți este că peștii au o nouă oportunitate de la această viață, acest univers, de a trece din nou printr-un eveniment repetitiv care să îi facă să vadă că trebuie să învețe să se respecte mai mult pe ei înșiși, ca să învețe, hai să spunem, reciprocitatea, să învețe ce înseamnă nu să învețe ce înseamnă să primească, ci să învețe când să ofere și să învețe când să ceară, da? Pentru că aici ai de primit, trebuie să înveți să primești. Putem să vorbim despre un eveniment care se repetă. Acest eveniment vrea să-ți arate faptul că ori trebuie să înveți să respecti, ori trebuie să înveți să te faci respectat. Sau să te respecti pe tine însuți, da? Îmi vine să spun, primește cu brațele deschise acest eveniment și învață ce trebuie să înveți. Ți se dă o nouă șansă. Așa vine mesajul pentru voi, dragii mei. Hai să vedem mai departe ce mai avem. Opt de monede. Îmi pare rău, dar nu va veni nimeni să facă toată treaba pentru tine. Tu va trebui să depui eforturi, va trebui să faci o muncă personală, de ce nu, în care tu să poți să înveți să fii atent pe detalii sau atent la detalii. Îmi vine să spun că ceea ce se va repeta în viața ta vine ca o oportunitate ca să te facă să fii mai atent. De foarte multe ori ce facem este că mergem așa cu turma cumva, într-un fel sau altul. Dacă, nu știu, dacă se spune că trebuie făcut nu știu ce, sau dacă psihologia descrie nu știu cum o persoană, dacă toți încearcă cumva toate aceste curente, da? Curentele psihologice sau spirituale încearcă să ne facă pe toți să gândim la fel, să vedem lucrurile la fel, însă aici e vorba despre nu. Fiecare dintre noi trebuie să învățăm să facem o muncă personală, că de aia se numește personală. Să văd ce coincide din ceea ce eu aud, ascult, învăț și așa mai departe, citesc. Ce coincide cu ceea ce eu am de învățat sau de, nu știu, muncit cu mine, pentru că aici avem cuvântul respect. Este foarte clar că trebuie să fii foarte atent la toate detaliile
în ceea ce privește ce se repetă în viața ta. Așadar, deschide-te către această oportunitate pe care ți-o dă viața, universul, numește cum vrei tu, prin faptul că se repetă ceva ce până acum n-ai putut să vezi în detaliu. 10 de spade. Oamenii răniți rănesc alți oameni. Atenție! De foarte multe ori, bineînțeles că evenimentele urâte, trădările, tot ce am avut, toate evenimentele urâte de care am avut parte în viața noastră ne face să fim pe unii răzbunători, pe alții trădători, pe alții victime, pe alții sacrificați sau nu știu cum să zic, da? Deci aici e vorba despre această repetiție are legătură cu aceste cuvinte pe care le-am spus. Ce se repetă în viața ta și te face să te comporți ca o victimă sau să te facă să te comporți ca un martir, da? Sacrificat, de aici, căutam cuvântul martir și nu-l găseam. Ce se repetă în viața ta și te face să crezi că toată lumea este trădătoare? Sau că, mă rog, sau te face să te comporți ca un trădător, atenție, da? Întotdeauna trebuie să privim din toate punctele de vedere mesajele care vin. Ce se repetă în viața ta și te face să vezi că care este motivul pentru care tu simți că ești, poate de ce nu, trădat sau ești o victimă a vieții. Încercați să observați ce se repetă ca să puteți să remediați, îmi vine să spun, dar să fiți foarte atenți pe detaliile acelei repetiții. Nu vă transformați voi, unii poate că v-ați transformat voi din victimă, ați devenit tiran, da? Ați devenit cel care îi înjunghe pe la spate pe ceilalți. De-aia mesajul ăsta spune, oamenii care au suferit, oamenii răniți, vor face pe alții să sufere sau îi vor răni pe ceilalți. Atenție la acest mesaj pentru unii dintre voi. 4 de cupe. Încearcă să nu fii atât de pretențios, ok? Poate că aici, dacă tu, sau mă rog, unii dintre voi ați devenit mai înțepați, 10 de spade, avem 10 spade, asta înseamnă o persoană care a fost trădată în continuu și care s-a săturat și a început să se comporte la fel cum s-au comportat ceilalți cu ea. Poate că are legătură cu acest respect. Nu vă mai las să vă bateți joc de mine. Este foarte ok să faci lucrul ăsta, însă nu rănindu-i pe ceilalți. Pretențiile sau 4 de cupe este cartea celui care nu-l satisface nimic, da? Eu îl numesc mofturosul, da? Fii atent la detaliile astea. Poate dacă tu nu ai relații respectuoase sau nu apar persoane care să te respecte, poate că are legătură cu lucrul ăsta. Nu neapărat pentru că ești foarte mofturos, ci poate standardele tale sunt extreme, ca și cum, domnule, nu poate să zică nici vai, dar ce ochi umflați ai în dimineața asta, adică totul te deranjează cumva, da? 4 de cupe. Atenție! Detaliile, cele mai mici detalii sunt cele mai importante ca să putem să vedem, de fapt, de ce, domne, se întâmplă asta, de ce, domne, se repetă asta în viața mea mereu, da? Ești în energie de a primi. Poți avea foarte multe oferte în această perioadă, de exemplu, însă degeaba primești dacă nimic din ce vine către tine nu te satisface. 4 de cupe, da? Avem la capătul cărților 7 de monede. Hrănește ceea ce ai și vei vedea cum crește și crește. Aici
E nevoie de răbdare din partea ta, e nevoie de să fii, hai să spunem, analitic și corect, îmi vine să spun, față de tine și față de ceea ce se repetă. Pentru că aici vorbim despre un comportament destructiv cu 10 de spade. Fie că pe tine te-au distrus comportamentele altora față de tine pentru că nu ai văzut în detalii că persoanele alea nu mai meritau prezența ta, respectul tău, sau invers, ai devenit din victimă tiran și ai început să nu vezi micile detalii că și tu faci rău la rândul tău, nu neapărat pentru a te răzbuna, ci pentru că nu mai suporți absolut nimic. Și când zic suport, că nu trebuie să suport nimic de la nimeni, însă nici nu trebuie să fiu extrem sau să fiu exagerat în pretențiile mele, da? Trebuie să existe respect reciproc, să învățăm respectul reciproc și să învățăm întâi și întâi ce înseamnă cu adevărat respect. Poate că unii dintre noi nu știm cu adevărat ce înseamnă dacă un cuvânt pe care ți-l spune cineva este lipsă de respect sau nu. Ar trebui atenție pe detalii, da? Pentru că de primit primești. De ce să nu hrănești ceea ce primești și ceea ce ai? Da, analizează, fii un pic mai, nu vine să spun mai mental. Voi sunteți pe axa pești-fecioară, puteți să fiți și foarte analitici și atenți pe detalii. Încercați să o faceți. Pentru că aici ca și cum ți se dă o nouă oportunitate. Ca să remediezi, îmi vine să spun, ceva ce se tot repetă în viața ta. E foarte frumos ce văd. Nu văd nimic, hai să spunem, negativ. Finanțe și job aici. Avem cu îngerii iubirii. Exprimă-ți iubirea sau dragostea și avem chimie. La capătul cărților poți să iubești fără frică. Dacă aveți o relație, pentru unii dintre voi, poate indiferent că ați avut parte de, nu știu, ultima perioadă sau, mă rog, au existat răni în viața voastră de cuplu, aveți o nouă oportunitate sau puteți să vă dați o nouă oportunitate în această relație, însă trebuie să învățați, îmi vine cuvântul învățare. Repetiția este mama învățării. Repetați discursul respectului, învățați respectul reciproc, dragii mei. Într-o relație este despre a da și a primi, nu este doar despre eu aștept ca tu să-mi dai, tu aștepți ca eu să-ți dau și niciunul dintre noi nu dă până la urmă, da? Deci aici e vorba despre ai ceea ce oferi. Dacă eu îți ofer respect și tu nu mi oferi respect, există un dezechilibru. Atunci trebuie atenție la detalii despre ce vorbeam, da? În momentul în care eu văd că tu nu mă respecti, trebuie să fac ceva. Nu trebuie să stau cu mâinile în sân, să se acumuleze lipsa de respect. Așadar, ce se repetă în relația voastră? Aveți o problemă cu jobul sau cu finanțele? Unul lucrează, celălalt nu lucrează, sau unul este prea centrat pe job și prea puțin acasă. Ce dezechilibru există în relația voastră și se repetă, nu e de acum, recent? Ce trădări au avut loc sau de ce m-am simțit trădată de partenerul de viață? 10 de spade. Pentru că la rândul meu fac rău partenerului, pentru că nu îi mai spun absolut nicio vorbă frumoasă. Aici vorbim despre a-ți exprima dragostea sau, mă rog, iubirea față de celălalt. Toate detaliile astea sunt foarte importante într-o relație de cuplu. Când nu hrănim ceea ce avem lângă noi, din frică, că vezi, Doamne, păi dacă îl iubesc prea... Sunt foarte multe persoane, și femei și bărbați, atenție, care spun, păi cum să-i spun toată ziua bună ziua că o iubesc sau că să o sun, nu știu, în fiecare zi de la muncă, când sunt în pauza de masă, să o sun și să-i spun te iubesc, nu știu, habar n-am, să-i spui ce vrei tu să-i spui, dar să o suni.
Sau invers, da? Și femeile, că nu doar bărbații trebuie să facă lucrurile astea. Nu că îi se urcă la cap. Cine n-a auzit expresia asta? Mi se pare cea mai tâmpită chestie într-o relație. Așadar, hai să învățăm să iubim fără frică, hai să învățăm să ne exprimăm iubirea față de partenerul de viață, hai să învățăm ce înseamnă reciprocitatea, ce înseamnă respectul și lipsa respectului, da? Să învățăm ce înseamnă, era să zic o prostie, ce înseamnă pretențiile. Pentru mine pretențiile în relații sunt bășini, asta vreau să zic, da? Cum pot eu să am fițe în cap față de persoana pe care o iubesc și mă iubește? Cum pot eu când am când între mine și partenerul meu de viață există o chimie și merge totul bine, eu să vin așa ca o bășinoasă și să încep, păi tu știi, nu mi-ai adus mie flori de nu știu cât timp. Domne, cu respect, dacă ai ceva de transmis, spune-i omului cu iubire. Încearcă să găsești micile detalii pe care să le vezi la tine, sau mă rog, aici vorbim despre reciprocitate, se poate citi viceversa, să ne vedem fiecare dintre noi micile detalii pe care putem să le facem pentru relația noastră, pentru partenerul de viață și care pot face ca această relație să-și dea o oportunitate, hai să spunem, sănătoasă, să fie relația sănătoasă unde să existe acel respect, acea reciprocitate, da? Fiecare dintre noi să hrănim această relație și să primim în echilibru, da? Să oferim și să primim. Acum, dacă sunteți singuri, mă revin la cei care aveți o relație. Dacă are legătură jobul sau banii cu problemele din relația voastră, puneți mâna și stați de vorbă. Poate că ar trebui aici, de ce nu, să-l respectați mai mult pe cel care, de ce nu, lucrează și voi nu lucrați, sau, mă rog, mă înțelegeți ce vreau să zic, da? Trebuie să văd cele mai mici detalii, pentru că dacă al meu lucrează de dimineață până seara acasă, îmi ofere un confort financiar, și eu stau acasă ca o doamnă și nu fac nimic decât spar semințe și stau la scară cu vecina, e un fel de-a 10, da? Și mai și cheltui banii aiurea, că mie îmi plac parfumurile scumpe, domne, nu... Adică pretențiile, bășinile despre care vorbeam, îmi cer scuze, da? Dar da, asta sunt, eu sunt naturală. Hai să vedem un pic de respect față de eforturile pe care le face celălalt. Da. Pentru cei singuri, pentru unii dintre voi, nu are cum să fie, bineînțeles, pentru toată lumea, există posibilitatea ca la job sau în relație cu jobul să existe o persoană pentru care sau către care te simți atras, sau cealaltă persoană se simte atrasă de tine și tu nu știi. Ar putea să fie și asta. Acum, în momentul în care implementăm deschiderea, da? Adică, domne, eu sunt dispusă să cunosc alte persoane dacă sunt singură, da? Sunt dispusă să cunosc. Și știu că trebuie să fie, după standardele pe care le am, trebuie să fie, nu mai vreau să repet ce am repetat în alte relații și vreau să fie respect, vreau să fie o persoană atentă la detalii, vreau să fie o persoană care să nu dea, hai să spunem așa, impresia, cel puțin la început, până ne vom cunoaște, să dea impresia că e un trădător. Bineînțeles că am acele standarde, acele pretenții, da, de la o persoană, însă aici este vorba despre ok. La tine la job sau în relație cu jobul există o persoană către care te simți foarte atrasă sau care se simte atrasă de tine. Probabil că ar trebui să îți exprime această, nu știu, atracție, da? Sau cealaltă persoană e posibil să vină și să-și exprime atracția față de tine.
În ciuda standardelor tale sau a pretențiilor tale și a faptului că poate știi ce fel de persoană cauți, încearcă să-ți dai o oportunitate cu această persoană, de ce nu? Pentru că e ca și cum ți se spune că poți să iubești fără frică. Dă-ți voie să iubești fără frică. E ok să ai pretenții, e ok să ai niște standarde, însă și deschide-te. Acum, să ne înțelegem. Eu nu vreau să fiu radicală. Acceptă invitația acestei persoane sau acceptă faptul că îți faci o declarație persoana asta. Dacă este ceea ce nu-ți place sau poate, nu știu, are un ochi strâmb așa, nu știu. Habar n-am, nu oricine, că aici vorba despre, ok, un pic de respect de sine. Doamne, dacă nu-mi place, n-am cum, e clar, e foarte clar, da? Însă, spuneam despre acea balanță, să nu fie o extremă, nici o extremă, nici cealaltă, da? Să accept pe oricine, orice chior și fără minte în cap, dar nici să fiu exagerat, nu, domne, că trebuie să fie prințesa Diana, ce știu eu, da? Deci aici e vorba despre a învăța să primești, a învăța să înțelegi că poți să iubești fără frică, a învăța să fii echilibrat în ceea ce îți dorești de la o persoană, a învăța să-ți exprimi și tu iubirea și a învăța să nu fie doar chimie, îmi vine să spun, atenție, atracția este cea care ne omoară. De multe ori intrăm în relații doar din atracție fizică și apoi ajungem aici să suferim, să fim trădați, nerespectați și așa mai departe. Atenție la acest mic detaliu, poate să fie pentru unii dintre voi, da? Da. Mai departe, ce mesaje mai avem pentru pești? Nu aș spune neapărat că se întoarce cineva din trecut în viața ta. Pentru unii dintre voi poate. Poate fi. Îmi vine să spun, dacă se întoarce cineva pentru voi, dacă se întoarce cineva pentru unii dintre voi, să vă ceară o nouă oportunitate să vă împăcați. Fiți foarte, hai să spunem așa, nu tăioși, ci fiți foarte, nici impunători, nu știu, fermi, da? Cu respect, cu fermitate. Dacă și numai dacă, condiția este dacă și numai dacă, tu încă mai simți ceva pentru persoana aia. Nu trebuie să dai o oportunitate unei persoane pentru care, hai să spunem, nu știu, poate a însemnat ceva pentru tine cândva, însă unei persoane care doar... Pentru că aici avem legătura cu finanțe și job. Ori pentru că, nu știu, e mai mare în funcție ca tine și de ce nu, să mai urci și tu o treaptă, ori pentru că a făcut bani între timp și ce zici, las că măcar îi mănânc banii. Mă refer, da, e absurd, poate că e absurd ceea ce spun, însă aici condiția este doar dacă mai există chimie, atracție și sentimente față de această persoană. Pentru că în rest e posibil să se repete o trădare aici și să nu fie probabil din partea celuilalt, ci tu să fii trădătorul. Un soi de răzbunare, vine să spun. Îți plătesc cu aceeași monedă să suferi și tu, chiar dacă nu neapărat vorbim despre o infidelitate, că vezi, Doamne, o să fii infidel. Nu. Da, foarte interesant acest ultim mesaj care a vrut să insiste să iasă. Hai să vedem ce mesaje mai avem. Se cere respect, indiferent de situație, se cere atenție pe detalii și respect.
Avem iepurașul, care vine cu frici și vine cu sarcină. Dacă nu vreți să rămâneți însărcinați, protejați-vă, aveți grijă, pentru că există posibilitatea, da? Atenție și la frică, în general. Nu trebuie să dai o oportunitate doar pentru că, vezi, Doamne, o să rămân singură, o să mor singură. Nu, nu, nu. Frica nu are ce să caute. Sarcina, atenție, nu, nici să nu vă treacă prin cap că un copil poate salva o căsnicie sau o relație sau poate construi o relație. Nu. Dimpotrivă. Mare atenție. Fiți foarte atenți la ce vă spuneți, pentru că aici e nevoie de, îmi vine să spun, de destul de multă conștientizare a unor lucruri. Avem pe unul care vine și el cu sarcină. Auci, dragii mei, avem sarcină în 2 cărți. Sau poate problema pe care o aveți alții dintre voi este că nu mai vreți copii sau nu vreți copii sau unul vrea copii, alălaltul nu. Habar n-am, poate să fie și asta. Aici vorbim despre copii în acest mesaj. În iepuraș avem frică și sarcină sau sarcină și frică și aici avem sarcină și bogăție. Bogăția înseamnă abundență. Acum, un copil poate fi o binecuvântare, dar poate fi și poate transmite foarte multă frică. Nu știu ce să zic. Mesajul insistă pe sarcină. Dacă problema cu copilul este una repetitivă între voi, încercați să vorbiți cu respect, nu vă mai faceți rău, nu mai aruncați copiii la mijloc, nu vă mai certați că, vezi, Doamne, eu vreau copil, tu nu vrei copii. Nu știu, mergeți și rezolvați detaliul ăsta. E un detaliu, mai mic sau mai mare, depinde pentru fiecare dintre voi cum vedeți. Copilul, sarcină. Ce legătură are? Și avem corazonul, inimioara. Iubire, o nouă iubire, dragii mei. Pentru cei care aveți o relație, relația voastră se poate remedia dacă vă rezolvați problema asta. Ori cu sarcină, ori prin lipsa sau nu dorește unul dintre voi doi. Acesta este unul dintre detaliile care parcă vor să iasă la suprafață. Însă, indiferent despre ce vorbim, că vorbim despre cei care aveți o relație sau nu, țineți cont de acest mic detaliu, da? Pentru că aici vorbim despre o nouă relație sau o nouă oportunitate în relația voastră care să implice o sarcină sau lipsa unei sarcini. Poate fi vorba și despre cineva care nu poate rămâne însărcinată. Sau, mă rog, bărbați care sunt sterili. Poate fi și asta. Nu pot să zic mai mult de atât. Cam asta e ideea, v-ați prins ce vor să zic aceste cărți. Avem leul care ne vorbește despre succes și forță sau putere. Acum, dragii mei, probabil că puterea de a depăși o situație dureroasă, repetitivă, duce la succes întotdeauna. Sau nu neapărat de a depăși, ci de a o rezolva, da? Cu iubire, cu respect, cu atenție pe detalii. De mesaje foarte profunde la voi. Hai să vedem ce mesaje mai avem. În principal se spune că trebuie să hrănești ceea ce ai ca să vezi cum crește și crește. Voi știți cel mai bine la ce se referă aceste mesaje, dragii mei. Întoarce-te acasă. Ia-ți sau fă-ți o programare cu tine însuți.
Eu mereu spun că trebuie să ne cunoaștem foarte bine pe noi înșine, trebuie să știm ce vrem, ce ne dorim, ce ne place, ce nu ne place, să îndrăznim să spunem lucrurile astea. Ce înseamnă acasă? Acasă înseamnă unde eu mă simt bine. Dacă eu nu mă simt bine cu mine, cum pretind să mă simt bine în compania altei persoane? Întotdeauna e despre noi. E foarte complicat să ne intre în cap odată că e doar despre noi. Inclusiv acea persoană care este victima celuilalt, tot despre ea e. Pentru că acceptă să fie trădată, acceptă să fie bătută, acceptă să fie, nu știu, da? E despre tine, problemele sunt ale tale. Întoarce-te înapoi la tine și vezi cum faci să fii bine cu tine, ca apoi să poți să fii bine în compania celuilalt. Sau să fii bine cu tine ca să poți să ieși din acea relație toxică în cazul în care aici vorbim de faptul că ești o victimă. Tratează-ți corpul ca un castel sau palat care este. Corpul nostru este templul nostru, da? Mă întorc din nou la cuvântul respect. Orice gest, orice comportament, orice gând care are de văzut cu durerea, cu rana, da? Când fac rău cuiva, cu motivul sau scuza că mi-au făcut rău de-a lungul vieții și acum mi-e rândul meu să mă răzbun sau e rândul meu să fac rău celorlalți, nu mă tratez cu respect pe mine. Nu-l tratez cu respect pe celălalt. Automat nu-mi tratez cu respect nici corpul care este templul meu, da? La fel de mult rău îmi fac și mie. Faptul că în românește avem expresiile astea, răzbunarea e arma prostului, sună foarte vulgar și foarte urât expresia asta, dar de foarte multe ori nu ne dăm seama cât de mare adevăr se ascunde în spatele acelor fraze, da? Nu aș spune neapărat că aici vorbim despre răzbunare. Putem să vorbim despre faptul că atât de mult rău mi s-a făcut, într-atât încât nici nu mă mai interesează dacă mi se întâmplă sau nu ceva. Victima ajunge să cadă atât de jos încât să nu-și dea seama că s-a depersonalizat într-un fel sau altul. Și pornim de la faptul că în primul rând trebuie să ne respectăm pe noi înșine ca să putem să trăim în respect și în armonie cu ceilalți. Ți se cere să te întorci la tine și să-ți respecti corpul, să te tratezi cu iubire într-un fel sau altul. Și avem, nu știu ce am impresia că sunt două cărți, nu. Avem soarele, pictează-ți soarele din nou pe cerul tău. Doar noi putem să redevenim fericiți, doar noi putem să ne reconstruim fericirea în viața noastră, doar noi putem să ne facem, să ne educăm în așa fel încât să fim calzi, luminoși și să știm unde trebuie să oferim căldură și unde nu, pentru că de-aia vorbim de reciprocitate, da? Wow, și avem Phoenix aici care spune: cum ți se pare acest final fericit? Ce crezi tu despre povestea asta sau despre tot ceea ce am spus în această etalare?
Aici avem o persoană furioasă, răzvrătită, ca și cum de ce a trebuit să se întâmple așa sau de ce spui, Nicoleto, lucrurile așa. Da. Ce nu-ți place? Ce te înfurie? Și ori vorbim aici despre răzbunare, despre faptul că ai început să faci rău celorlalți, ori vorbim aici despre scoate furia din tine, nu mai ține pentru că te face să devii din ce în ce mai mic în loc să te reechilibrezi. Sunt mici detalii la care trebuie să fiți atenți. Unii dintre voi că nu are cum să fie pentru toată lumea. Nu mai am altceva pentru voi, dragii mei. Vă pupăcesc. Ne vedem data viitoare. Ciao!